Salutări și bun venit la acest episod despre startup-ul. Startup-ul sunt cele mai importante în contextul de astăzi, fiindcă, cel puțin în viziunea mea, fiindcă ele revitalizează și ajută să se ardă unele etape de dezvoltare a produselor în cadrul piețelor. Că vorbim de CEE, Central Eastern Europe, când vorbim de piețele vestice din Occident sau că vorbim de piețele ultra dezvoltate, cum sunt Japonia, Germania, Marea Britanie sau Statele Unite, de exemplu, sau Canada, de exemplu. Startup-urile, într-adevăr, ard etape și ele, o parte dintre ele, ajung la maturitate să fie un segment, pot să zic, de bine stătător pe piață sau să fie cumpărate de către giganții, că vorbim de giganții din tehnologie, Google, Facebook, Amazon, Microsoft, Apple, chiar și pot să zic chiar și Twitter acum este un gigant, PayPal la fel, și lista poate continua până la 1000 de exemple de acest gen, giganți care au fost la rândul lor startup-uri, firme noi pe piață, dar s-au putut dezvolta prin tehnologiile avute pe anumite segmente și pe celelalte segmente au făcut achiziții de echipă sau achiziții de companii. Pe partea cealaltă, din punct de vedere al pot să spun al tehnologiilor prezentate de către aceste startup-uri, avem două etape, două structuri, fake it till make it, adică abulește-i, adu-i în eroare până când îți iasă, printre care a fost și Tesla, printre aceste exemple, și a fost unul reușit, sau unul care are într-adevăr o rețetă de succes și un produs viabil în spate, cum a fost, de exemplu, Google, Dropbox, cum este, Box.com, care au adus un segment și au asigurat popularizarea lor în decursul unei decade sau unei decade și jumătate de prezență pe piață. Și lista și aici poate continua. Deci două segmente, fake it until you make it și good from the start, să zic așa. Bun de la început. Ei, din punct de vedere al achizițiilor realizate sau vânzărilor realizate ale acestor firme, de aceste firme, sunt unele dintre ele la ordine miliardelor, la nivel internațional, la nivel mondial. Dar, de partea cealaltă, sunt și startup-uri care au o idee bună, dar nu vor să vândă și ajung să fie nimicite de piață. Deci, out of the market. Dar sunt și investitori și investiții foarte mari, cum a fost, de exemplu, Terranos, și alte exemple care au dus și până la fraudă și procese care sunt și pe acum în rol, de 3 ani de când a dat faliment, s-a dizolvat Terranos, în mod special pentru Terranos și alte exemple. Dar sunt și alte companii gen startup care nu ajung să aibă succes. Și chiar dacă au un produs în spate și chiar dacă au investitori
foarte mulți în spate nu ajung sau aibă succes și închid. Au fost, de exemplu, Peeble. Peeble, producătorii de ceasuri, au fost foarte, foarte buni pe softul realizat pe piața de smartwatch-uri și pe produsele realizate, dar, și aici este un mare dar, nu au fost, pot să zic, timingul lor nu a fost perfect. Inclusiv VectorWatch, un producător de ceasuri din România, înregistrat în Olanda, în Marea Britanie, ca și offshore. Și aici, Radu Georgescu a avut înaintea Fitbit soluția câștigătoare pentru produsele vândute de ei sau create de ei, dar timingul a fost foarte greu de realizat. Ei au scos, într-adevăr, ei au scos pe piață acele produse, acele smartwatch-uri, care erau dispozitive peer-to-peer cu majoritatea producătorilor de telefoane din lume. Dar nu, și în cazul Peeble, și în cazul VectorWatch, nu a fost timingul perfect, încât investițiile care l-au creat în decursul timpului nu au fost, care l-au produs cei de la Peeble și acționarii lor, sau cei de la VectorWatch, nu au produs rezultatele scontate exact în momentul în care investitorii aveau nevoie și ceea ce era stipulat pe hârtie să apară și în realitate. Ei, revenind la partea de St. Helens in Europe, după ce am făcut introducerea aceasta la episoadele de startup-uri, la știri de startup-uri, apar zeci și sute, chiar și în aceste zone, chiar și în România, chiar și înregistrate în România, aceste startup-uri și idei, care la un moment dat se pot re-scala, să zic așa, sau să fie un succes pe piață. Remodela, am vrut să zic, sau să fie un succes pe piață. Dar depinde și de fondatori, și de acționari, și de investitori care intră pe lângă acționarii actual în companie, în sările de creștere a business, că vorbim de sere A, când este, din câte ne-am dat seama, când este partea de nouă afacere creată, când se înregistrează compania respectivă, este seria A, ca să-i dau un kickstart. Seria B este când are loc o dezvoltare a produsului existent și a companiei în general, a startup-ului. Seria C este când încearcă să rescaleze, să facă un scale-up și de acolo poate continua. Seria D, seria E, seria F, până când ajung să fie deținute de anumite companii, sunt aceste runde de finanțare, sau să fie listate la bursă unele dintre ele. Dar până acum doar 20% dintre startup-uri la nivel mondial au decis, nu mai zic la nivel de setă în Eastern Europe, că procentul este undeva la 2, între 2 și 5%. Deci de listare la bursă. 20% în medie au decis să se listeze la bursă, restul au fost companii care au devenit parte integrantă a mamuților, behemoților, giganților. Că vorbim de tehnologie, că vorbim de electromobility, că vorbim de segmentul auto, că vorbim de producători de software sau că vorbim de producători
de agricultură, cu noi tehnologii și, în general, dețină tot de ferme. Procesul este aproximativ la fel, dar majoritatea startup-urilor acum sunt fondate pe segmentul de tehnologie. Fintech-urile sunt companii care înglobează și tehnologia cu finance-ul, deci tehnologia cu sectorul bancar, cu sectorul financiar. Sunt companii de fintech, sunt și PayPal, care a fost la rândul ei un startup înainte să fie cumpărat de eBay în 2001-2002. La fel, Revolut, Fintech, Mones, Fintech și alții și alții și alții care fac și procesează plăți, Stripe, Square și așa mai departe, care procesează plăți prin dispozitivele lor create sau prin soluțiile de software. Ca să nu mai lungesc atâta, haideți să-i dăm drumul. Acesta a fost intro primul episod de Aici Știri Startup, cu știrile din startup. Vedem că prima știre este cea a Cartloop din luna ianuarie, care începe să fie din ce în ce mai dezvoltat în segmentul de e-commerce. Cartloop este într-adevăr un startup fondat în România de Andrei Negru și Lisa Popovici în aprilie a anului trecut. Și ele oferă soluții de e-commerce pentru, în general, magazine, supermarketuri, chiar și magazine online. Au obținut o evaluare de 7 milioane de euro în urma unei investiții de 25.000 de euro în această afacere, de către, 300.000 de euro, 25.000 de euro era platforma, cât a costat costul platformei, a site-ului efectiv, a soluției. 300.000 de euro a primit de la Gerdman, Minder și Cristian Tamaș. Vedem, spre deosebire de acum 10-15 ani, sunt din ce în ce mai mulți business angels, business investors, care sunt la origine, pot să fie și companii, dar sunt în general PFA-uri, persoane fizice autorizate, care administrează activitatea unui investitor privat, să zic așa, la un moment dat, nu întotdeauna. Elrond ajunge la vânzări la o valoare de piață de aproape, s-a trecut la 3 miliarde de euro, acea valoare acum este undeva la 2 miliarde de euro, dar pe piața de cripto să nu vă așteptați că sunt din ce în ce mai, sau să respecte anumite condiții, chiar cum se respectă în piața financiară anumite boundaries, anumite, să zic așa, plase de siguranță. Nu se respectă deloc, sunt scăderi în președință pe piața de cripto la un moment dat între 1 și la un moment dat și 100% sau mai mult de 100% președință. Depinde de moneda, de tokenul care se folosesc. Legat de Elrond, a fost o poveste care a început în 2018 în Sibiu, această companie, de Beniamin Micu și Lucian Todea a fost înființată după ce mai bine de 3 ani sau 4 ani ei au lucrat
sau o parte dintre echipa Elon a lucrat la NEM. Este o altă monedă care este pe val acum în piața de cripto. Dar haideți să trecem la următoarea știre. Avem câteva știri de idei de afaceri, mai ales în contextul pandemic acum, și aceste idei se pot realiza de acasă. Deci sunt ca și o mănușă aceste idei. Din ca și o mănușă. Vedem, lumânări și produse de igienă handmade. Antrenor personal, care poate să fie la un moment dat și prin Skype, Zoom sau WebEx sau Teams ședințele. Conserve și zacuscă, conserve puse la rândul, la rândul lor de pasionații de aceste mărături. Cultivarea de suprafețe mici pentru mure, pentru a cultiva mure, zmeură și căpsiuni. Și lista poate continua, dar acestea sunt doar 3-4 exemple. Avem foarte multe știri, așa că am să mă răsc un pic, pot să zic, expunerea pe fiecare știre în parte. Agenția Deloitte, de fapt, cu 4 români printre fondatori și birouri în Cluj-Napoca și Leeds, se lansează oficial în, pe piața cu soluția lor de software. Application Management. Este o agenție care deocamdată are niște 3 clienți cu putere financiară, Cat, Southampton Club Football, FC, și Royal Canin. Soluția lor este una de a, să zic, aplica suport tehnic pentru cei care vor să deschidă un business online. Mai multe în articol. Citiți? Într-adevăr, sunt din ce în ce mai multe inițiative din cauza că alții le calcă pe urmă. Altă știre, vedem că compania românească ce a explodat în data 3 ani, vă spuneam de Elrond, acum este Duit. Duit este o companie fondată de fostul fondator al TotalSoft, Liviu Drăgan, care a introdus chatbot-urile la magazinele în urmă cu 2 ani sau 3 ani de zile, la magazinele din România, inclusiv la bănci. Celebrele chatbot-uri care îți apar în dreapta jos cu o conversație pre-înregistrată la întrebările tale care le pui și cu instrucțiuni ca acestea să fie să dea informațiile necesare aceste chatbot-uri sau un anumit ghidaj. Vedem că deja a ajuns la finanțări de 3 milioane de euro. Deja 3 milioane de euro la nici 2 ani de zile, 3 ani de zile după ce a fost înregistrată ca și companie startup. MVP-ul, Duty Ventures, care te ajută să construiești alt business startup, a fost fondat de 2 licee, mi-a spus, putea spune, Raluca Rusu și Cosmin Rusu, care au la bază experiență în Amazon, Google și Apple în ultimii 2 ani de zile. Și povestea lor este una tipică pentru orice startup. A avut nevoie de acea soluție care să le faciliteze înregistrarea și punerea în acțiune și chiar și brainstorming-ul, operațiunile acelui startup
care l-au fondat, încât s-au gândit să îi ajute și pe alții tot cu acea soluție pe care a trecut ei și să ofere această soluție și la alții. Zend Startup lansează o soluție de plată mobilă în 31 de țări din Europa. Este un startup din Polonia și va fi pe segmentul PayPal, Revolut sau Square sau Paysend sau orice altă soluție ce spuneam și mai devreme. O aplicație care îți permite, cum este și acum Maiar de la Elon, care îți permite transferul de bani în condiții de siguranță. Bineînțeles că unele dintre aceste aplicații mai au de muncă pentru a veni cu o soluție total de bună, să zic așa, dar la un moment dat, decât să aștepți ca soluția beta să fie într-adevăr beta, mai bine lansezi soluția alfa și o transform pe zi ce trece în beta. Se practică din ce în ce mai mult această experimentare a startup-urilor prin care îți lansează codul sursă sau aplicația în formă alfa sau beta și așteaptă să ajungă prin unele testări din partea clienților, să ajungă sau ale firmelor angajate la un moment dat în paralel, firmele angajate pentru testare, să ajungă la o soluție optimă și ca acea soluție să fie într-adevăr prezentă din ce în ce mai mult pe piață. Dar înainte de a avea soluția respectivă, nu mai crezi atractivitatea. Tu o lași direct în piață ca să-și intre direct, să-și stabilească singurele mecanismele aceste variante de soluții. Vedem că acesta este și cazul lui Edward Cioroagă, pardon, care a lansat Recomedia și deja este evaluat la peste 3,5 milioane de euro. Deci avem din ce în ce mai multe startup-uri de acest fel. Elrond este un interviu cu fondatorul, ce vă spuneam și mai devreme, Beniamin Micu. Foarte interesant, dar la un moment dat prea mediatizat în mainstream. Deocamdată Elrond și toată piața de cripto încă se poziționează în backstream, să zic așa. Și nu este o soluție 100%, după opinia mea, nu este o soluție 100% viabilă deocamdată, doar că prezintă nou viitor, cum va fi viitorul peste ceva timp. Platforma Sanopas, lansată în 2019, depășește încasări de 500.000 de euro. Este o platformă cu care îți permite să îți faci programări la anumite cabinete medicale în toată piața din România și nu numai, deocamdată România, dar va fi după mine, după ce consider eu, nu numai. Aflăm 10 dintre cele mai, pot să zic, de viitor startup-uri gândite de analiștii din piață. Voxy Kids, InnoShip, Lumen, Questo, Solidify, Gums, Bob Congenius, toate au obținut finanțări de peste 200.000 de euro, între 200.000 și 500.000 sau mai mult. Xanopas, ce spuneam, Morpho, Teleport HQ. Și toate sunt văzute ca un, pot să zic, viitor ecosistem în sectoarele
lor de prezență. UiPath. UiPath. Și aici este foarte mediatizat UiPath-ul, la fel ca și Euron. Ajunge, după o investiție de 750 de, de mii de euro, ajunge, milioane de dolari, pardon, ajunge la o evaluare de 35 de miliarde de euro, de dolari, pardon. Ultima, Tiger, Sequoia sunt niște fonduri de investiții care sunt specializate efectiv în Statele Unite pe, sau în Europa, pe investiții de sau în startup-uri noi. Să nu uităm Sequoia, numai Sequoia așa pot să zic de 10 ori și-a scos banii după investiția Google din 2002-2003. Să nu uităm acest lucru. Și într-adevăr orice investiție, mai ales în startup-uri, aduce și risc. Aduce și risc și aduce și partea de partea de a pierde banii. Super ok. Super ok. Un startup înființat de doi români în Marea Britanie, 400.000 de euro de la RocaX, investitorul din România, fondul de investiții din România, Eleven Ventures și alții. 400.000 de euro și este înregistrat în Marea Britanie acest super ok, care la fel ca și Recom Media sau alte startup-uri asigură partea de digitalizare a pieței e-commerce, de creare a unor soluții prin care să le fie mai ușor celor care la rândul lor investesc în startup-uri să-și creeze un magazin online. Ce spuneam și de Recomedia, servicii de ghidare medicală în 20 de minute. Sunt anumiți doctori care îți în urma vizionării, dacă într-adevăr dorești să folosești această soluție, în urma vizionării documentele medicale, îți spun unde și ce anume să faci. Ca și a doua opinie a unui medic. Ecosistemul Marketplace este noul trend al, pot să zic, al startup-ului. Ele urmează aceste investiții în ecosisteme marketplace prin care sunt startup-urile urmează aceste investiții, pentru care sunt și Kickstarter sau alte sibling, alte, pot să zic eu, buticuri de investiții în startup-uri. Buticuri, atenție, care nu sunt reglementate nici măcar ca instituție financiară non-bancară, IFN. Dar ele și în România și în alte țări sunt prezente. Alte știri, Jumbo. Jumbo nu e chiar o știre de startup, dar poate să fie o știre de startup. Jumbo lansează cu un an mai repede magazin online, fiindcă vânzările, magazin online pe altă companie nouă. Și aici mă refer că și acesta este un startup. Chiar dacă este susținut de un dita mai, pot să zic, un dita mai retailer, comerciant de jucării și de articole de menaj și de papetărie din centrul și este Europei. Jumbo, datorită vânzărilor, ce spuneam și mai devreme, mai mici, aproape cu 40% față de 2019 în 2020, forțează lansarea acestui magazin cu sediu în Craiova. Cel puțin, ca și o paranteză, cel puțin de 2 ani de zile
sau 3 ani de zile, doresc ca această companie să aducă un centru comercial în Cluj și în Cluj, pe lângă Timișoara, Arad, chiar și Ploiești, chiar și București, chiar și Oradea, dar acest lucru în contextul de față, până când nu va trece pandemia, nu, și sunt șanse mici să treacă la nivel mondial până în 2022 la mijloc, nu va cumpăra, nu va achiziționa un teren pe, în Cluj care să cumpere, pe care să construiască magazinul fizic. Aceasta este opinia mea și văd că până acum aceasta este tendința. Mihai Drăgan, Ovid IT, lansează Ovid IT, tot soluții de live streaming shopping. Toată lumea vor o parte din această soluție, acest AI, dacă, sau soluție de cod pentru a impulsiona românii și alte nații să cumpere cât mai mult de pe site-urile din care le vor deveni clienți prin soluțiile aplicate de ei. Alte știri, Elon introduce maiarul, ce spuneam și mai devreme, prin în luptă directă, prin lansarea aplicației care se va, pot să zic, confrunta cu Google Pay, PayPal, Revolut, Square și așa mai departe. Finquare atrage 5.000 de euro, este încă un fintech, ce spuneam despre fintech-uri. Încă un fintech, Elevator Ventures a acordat o investiție de 500.000 de euro, pentru care și fondul Gapminders a alăturat. Este o soluție înființată de Cosmin Cosma. Nu sunt rândul cu el, deci nu știu cine este, dar am aflat că a lucrat, a activat ca și banchier la Volksbank și Garanti Bank. Și l-are pe Dănuț Covaliciuc ca și director de operațiuni. Cum a fost în Libra Bank, așa este și în Finquare. Ce vă spuneam, aceste soluții nu vor ezita să apară din ce în ce mai multe și la un moment dat este cine dă mai mult din coate și cine urlă mai mult în piață, acela va câștiga, vorba lui Richard Branson. Acela va rămâne pe piață și acela va câștiga. Ia loc! Cu 75% mai puțină rezervări, dar crește caldul cadou. Din nou, intervine cererea și ofertă din anumite piețe, offline sau online. Și atunci, într-adevăr, anul 2020, 2021 și 2022 vor fi ani în care vom comanda mai mult decât să mergem la restaurant. Dar pe partea cealaltă nu avem cultura 100% de a merge la restaurant noi români. Și este aplicație care se adresează doar sau 80% românilor, să zic așa. Sau o parte dintre străini care află. I'm Fine lasează aplicația pentru sănătate mentală mai bună. Având în vedere că stăm mai mult pe acasă, avem mai mult nevoie ca cineva, chiar și din exterior, prin două aplicații, să ne spună fă asta pentru sănătatea ta, fă cealaltă pentru sănătatea ta și așa mai departe. Și vedem că au succes, nu de alta, dar sunt aplicații la nivel mondial ca și Calm și altele, care au adunat
peste 500 de milioane de euro până acum și adună, fiindcă sunt, ce vă spuneam mai la începutul acestui episod, fiindcă ard etape și aduc soluții noi și obligă pe ceilalți să vină la rândul lor cu soluții noi și să schimbe, pot să zic, cutumele care au în piața mondială. Nu mă refer doar la piața CEE din Estul Europei. Sergiu Biuiș lansează platformă de cursuri destinate fondatorilor de startup-uri. Și aici este o nișă care începe din ce în ce mai mult să fie cu și universități online, cum ar fi Coursera sau producători de cursuri, gen independenți sau alte și alte platforme, pe alte platforme de marketplace de cursuri care la rândul lor sunt invitați să facă din ce în ce mai mult content educațional. Brightview și alte și alte, pot să zic eu, soluții ajung să fie într-adevăr folosite. Cooperativa Țărănească, un startup de la noi, ajunge la afaceri de prin Obor 21, ajunge la afaceri de 100.000 de euro în primul an. Ce face această aplicație? Pur și simplu contactează pe țăranii care până acum își vindeau în centru orașului, în celebre piețe agroalimentare, își vindeau produsele. Și mai ales că în ultimii 10-15 ani țăranii sunt fermieri care sunt dotați și cu un telefon mobil și cu un laptop și listează produsele și pe pagina de Facebook și la un moment dat pe un site dedicat construit de la zero de la ei, dar apelează și la aceste Obor 21, aceste cooperative digitale care și pe Cluj sunt două, inclusiv de la Universitatea Agricolă, care îți aduc acasă comenzile de pe site-uri. Este cel mai nou trend care începe să fie din ce în ce mai utilizat la nivel de mass market, la nivel de mainstream, cultură mainstream, ce spuneam. Lungutan, s-ar putea să în comentarii să fiți 100%, să zic așa, față de pronunții numele de bulbieni numele, 100% distractivi, dar este un startup care ajută tot așa, ajută infrastructura și companiile de la stat sau autoritățile de la stat să simuleze un trafic de până la 10 milioane de utilizatori pe minut pentru a construi site-uri. Din cauza aceasta m-am referit și la site, că la stat, unele autorități au niște site-uri care nu au mai fost adaptate din 2005. Benefito Mobile se lansează un MVNO, adică un operator virtual de telefonie mobilă, Mobile Virtual Network Operator. Vrea să atragă și a reușit să atragă 150.000 de euro prin listare pe Sedlink. Sedlink, care este o companie înființată de fost banchier, ce spuneam și mai devreme, este un marketplace care, înființată de Ionuț Peterhău și alți foști executivi bancari de la BT sau de la alte bănci, care au
promit cu versiunea alfa a site-ului și era un simplu WordPress în urmă cu un an și jumătate și acum au ajuns să afișeze și să ceară direct investitorilor pe site-ul lor să investească. Ce spuneam? Nu mai așteptați. Dacă aveți o idee, nu mai așteptați. Aflăm că o tânără lansează Tales for Futures, o carte pentru copii care prezintă o poveste sub formă de realitate augmentată. Și aici ne aflăm din ce în ce mai mult în această paradigmă. Multe lucruri se vor face de acum online. Deși contactul offline dintre noi, fiindcă ne place să vorbim, va fi păstrat în continuare, nu va alarmați atâta. Un telefon, ca să auzi vocea celuilalt, va fi păstrat și în 2050, de acum încolo. Dar depinde, vom avea la un moment dat. Nu știu ce se va întâmpla, dar vom avea un chip în creier, atașat de la un moment dat. Total utopic și total de un vis, de glandele vorbirii și a ascultării și vom vorbi. Nu știu dacă se va întâmpla lucrul acesta și sper să nu, dar vom trăi. Hyperhumanum, fondat de fost membrii Fitbit, investiție de 5.000 de euro. Platforme de fitness personalizate. Vedem, și logo-ul este simpatic. Early Game Ventures Sparkling și Simple Capital. În România sunt aproape același 4, 5, 6 firme care de investiții mici și mijlocii în startup-uri care investesc în tot ce prind la un moment dat. Este o foame ca banii investitorii să fie puși în alte business-uri. Glücksholics, un business cu inspirație austriacă, vine pe piață la noi, având în vedere că prezintă celebrul hot dog austriac. Dacă mergeți în Austria și sunteți undeva prin centru, pe la Stefanplatz, degustați un hot dog înfipt într-o chiflă. Este delicios. Mixit este un startup care asigură amestecuri personalizate de musli și fructe. Din nou, ce spuneam, startup nu se rezumă doar la tehnologie, este și altceva. Virginia Magdalene, aflăm că pregătește 50, 200.000 de euro în amenajarea unei clinici de medicină dentară. Avem foarte puțini clinici de dinți, să zic așa, stomatologice. Sunt foarte puține în Cluj legate. Prima a fost Datastat, a doua este Dr. Leahu, dar restul cabinetelor sunt private și independente. Încă în anul 2021. Agenția de turism, vedem că este pot să zic, agenția de turism clasică este un mamut și un vis față de ce a fost acum 5 ani de zile. Travel Planner este o agenție ca și Direct Booking, se dezvoltă exact online. Turiștii români au avut primul loc în topul preferințelor și deja au tendințe pe piața lor
ale oamenilor care au apelat deja la serviciile noi. Mult succes! Radu Chirină, cofondator a unei soluții de identitate. Identitate digitală, self-ID. Din nou, sunt din ce în ce mai multe soluții de acest, de a facilita aceste logări federative. Platforma care îți închiriază cabană de o lună și să o muncești acolo. Epic Visit. Am avut-o pe Raluca Jeanu săptămâna trecută la podcast. Asta face noua economie. E nevoie să... Că ne place sau nu, acest lucru se întâmplă. Alte știri din Polonia acum. Aflăm că, până acum a fost majoritatea din România, aflăm că Innogy lansează o soluție digitală, care a lansat o soluție digitală și de plată și offline de încărcare, iasă de pe piață din Polonia. Sunt și mai, să zic așa, știri mai urâte, dar ele se întâmplă. Delta Holding, cu care am să creez un episod ce înseamnă Delta Holding, în engleză va fi. N-am un orizont de timp, dar încă lucrez la primul episod despre agricultură. Lansează 100 de milioane de euro investiții într-o platformă de e-commerce. Am mai încercat și agricultură și alții. Și încearcă acum United Group prin Shopster să acceseze, să fie un marketplace independent față de soluții prezente, cum sunt eMAG sau Amazon sau alte magazine, Abracadabra, să impună aceste marketplace-uri. Austria. Vedem că platforma digitală, o platformă digitală de care îți permite să îți depui acte online pentru a deveni cetățean austriac, s-a lansat și în Austria, în Viena. expatica.com/at, care îți permite mai multe, pot să zic, soluții. Tot așa digitale, pe care statul digital și guvernanța digitală să fie preponderentă. Din Croația aflăm că din ce în ce mai mult se dezvoltă soluțiile de ShopSmart. Și aici este o tendință ca și în România. Aceste tendințe sunt mondiale. From travel to devices. Care îți permite, soluția respectivă, îți permite să vizionezi prin un lux de amănunte la un moment dat unele destinații înainte de a te duce și a consulta acele locații, acele vestigii. Că vorbim de turism sau că vorbim de meeting-uri și așa mai departe. Totuși, din Croația aflăm că BelaBet deja este o soluție recunoscută. Deocamdată n-am auzit de ea în România, dar Croația este una foarte cunoscută pentru a vinde cristale și obiecte de îmbrăcăminte, să zic așa. Jewelries. Cum este și Taylor, dar Taylor până când se ajungă online mai este al lumină, aș spune eu. Până când se ajungă la văzări doar online, doar realizate de colegii de pe segmentele offline, online.
Altă platformă și ultima, startup-ul de Easybox, cum este la noi, de personal parcels machine, nu știu exact cum se traduce, de să ai un locker, să ai un, o cutie unde să-ți primești anumite produse din, de la magazinele preferate, care le comanzi de la magazinele preferate. Această soluție este din ce în ce mai mult folosită și în România, și în Croația, și în Austria, și în Germania, și în Marea Britanie, și în Statele Unite, și așa mai departe, mai ales în contextul acesta pandemic. Și aflăm că și ei au obținut contracte și o investiție. Vedem că la nivel de 2025 va fi 837 de milioane de dolari această piață la nivel de 2025. Și îi va înlocui pe curieri, această soluție îi va înlocui pe curieri în a aduce pachetele 100% în casa oamenilor. Aceste livrări. Bun, acestea au fost știrile, nu vă mai rețin. Nu mai am niciun cuvânt de încheiere. Ce spuneam într-un podcast, avem cu toții un creier, un organ cu care gândim și putem să, dacă dorim acest lucru, e nevoie de foarte multă voință și foarte multă dedicare și foarte multă pasiune, din soluțiile prezentate în aceste videouri, să aveți și voi o soluție pasivă sau la un moment dat activă de a, câștiga anumite bani. Din cauza aceasta vă spun că nu stați și așteptați. Nu stați și așteptați, luați cătaul de coarne și și creați anumite soluții care le doriți voi a fi create și a fi prezentate pe piață, având în vedere că nu sunt cel puțin în Estul Europei putem replica ce este deja creat în Vestul Europei. Uitați, Firestarter Games deja a ajuns la 1 milion de euro plasament în urma unui listări la bursă. 1 milion de euro din soluții care sunt prezente și la nivel european sau mondial. Jocuri pe telefon mobil. Așa că, până data viitoare, nu uitați, salutări!